Am găsit la un nou video, astăzi ne jucăm FIFA Mobile. După cum vedeți, avem aici și Forza Horizon 5, dar nu merge. Asta este, dacă vezi poza de fundal, sunt un mare fan Ronaldo. Chiar că l-aș întâlni pe Ronaldo, mamă. Nu, bă, efectiv, m-aș muri, pe loc aș muri. Vedeți că am multe poze cu Ronaldo. Să ne jucăm FIFA Mobile. Așa. Și să vedem că o să vă placă. Și m-ar ajuta și pe mine, dacă vreți să facem un like. Și... Doamne, mamă. Și un subscribe. Și așa, și m-ar ajuta foarte mult. Că am văzut că nu ați lăsat și voi niciun like acolo, decât câteva persoane, 2 like-uri. Mă supărau de tot, vreau să vă... Așa. Și să dați și voi acolo un like și să dați un subscribe, să vă mă cu clopoțelul. Ca să mă înveselesc și eu. Sunteți nebun, vreți să vă mint? Așa. După cum v-am zis, ne jucăm FIFA Mobile. Stai un pic. Avem pe aici ceva? Nu avem. Ba, da, mă, cred că o să... Nu avem. General nu mă comport, Mă consider legale oameni. Da, mă arăt așa un sol de cântare și nu ți-am Așa. Bă, și ăștia de la FIFA Mobile, nu că le fac reclamă, frate, dar dacă aș vrea chiar le-aș face. Frate, bă, e jocul ăsta super mega șmecher. E super mega șmecher. Pare rău că m-am făcut, vai de... Să mai vorbesc pe aici. Așa, ăștia de la FIFA, dacă aveți acest video, dați și vă un like. O să vă fac și o reclamă. Ce avem aici? Am nebunit cu toți ăștia. Așa, facem antrenament. Așa, să ne strângem și noi acolo, like, avem 8. Ce-i asta? Ce-i asta? Să vedem, poate batem, poate... Mă, frate, mă scoate, fan. Da, mă, nu. Să vedem, face și noi ceva pe aici? Să vedem, cred că o să terminăm tot ăsta. Da, o să terminăm. Așa. Bă, da, uitați-vă și la Teo pe canal, Teo 10. Bă, pune niște clipuri șmecher. Șmecher și la frate. Bă, aia sunt idolii mei, bă, frate. Aia sunt idolii mei. Deci, bă, ei îi urmăresc non-stop. Mai ales pe Danu. Wow, muro. Da, mă, da, că am scos-o. Așa. Este cei mai buni. Bă, deci mie îmi plac enorm de ei. Ei sunt cei mai buni youtuberi. Nu, mă, că mai sunt și alții, dar la ei mă uit cel mai bun. Mai e și Zbăr. Și de la place și de Gami, de Shelly. Dar de când dată la ei așa mă uit mai mult, știi? Dar la toți sunt abonați. Că eu nu sunt ca voi zgorțiți, așa, dacă știți la ce mă refer. Eu le dau și like-uri, mie nu-mi dați, mă supăr rău de tot, Dumnezeu. Și dacă mă întrebați ce sunt jumătate. Adică mama a fost țigăncă și tata a fost român. Și de-aia am accentul ăsta și un pic de țigănuș. Vrei să vă mint? Ia uite aici, frumos. O belgeană printre ei, frumos. Gata, frumos, pac. Că s-a dus, dacă e. Te-ai dus, Di Maria. S-a căcat, voi, ia uite-l. Fugea repede în față, fugerea-i după măta mare. Așa, pac. Bă, ce-mi faci aici? Vrei să te minți? Zi, bă, vrei să te minți că te minți ca lumea eu? Ia, mă. Că era Lewandowski, dacă e. Bă, Lewandowski stă acolo, ca handicapat. Lui trebuie să-i dau. Dar vezi că a pus-o frumos. Conduce PSG-ul. Așa, frumos. Vezi că la dribbling au ceva, băieții. Ba, pe ce a fost aia? Mă ține cu totul. Ia ziceți, vreți să vă mint? Ia uite, vreți să vă mint? Ia uite, vreți să vedeți aici fază șmecheră. Bă, frate, Lewandowski de căcat, bă. Efectiv să cacă pe el.
Ai, mă, frate. Dar măcar conducem. Bă, deci s-a prostit rău, frate. Efectiv. S-a prostit rău. S-a prostit rău de tot. Ia, bă, băgăm unul de asta de aici? Da, dacă intra aia, era super mega șmecher. Stai să punem ăsta. Că mai încercăm o dată, știi ce spun, da? Hai, Lewandowski. Bagă-te, bă, Lewandowski, bă! S-a băgat frumos Lewandowski și mai încearcă fază. Și acum a fost faza de... Mai de capul meu, deci nu mai pot. A băgat vinculul ăla rău de tot, fraților. Deci de-aia și zvira și că... Uite faza șmecheră, uite-l și tu aici. Uite-l și tu aici, portarul efectiv, să căca pe la faza aia acolo. Și batem, fiți atenți. Na, mă, na, că trebuie să-i ținem așa. Adică mă ajută Di Maria dacă e. Cum mă cu aia să treacă pe lângă mine? Ia mai apucă să mai dăm încă o fază. Hai vedem, asta o fi mai șmecheră. Mamă! Deci efectiv la rup. Na, oi de capul meu. Frate! Mamă! Asta chiar merită un like și un subscribe. Oi de capul meu. Wow! Păi nu mai au șanse, frate, gata. S-au dus 3-0, ce facem aici? Ne jucăm ping-pong? Ce, frate, v-am zis, gata. PSG-ul nu e de glumă cu el, el te bate până când spui tu ajunge. V-am zis că PSG-ul te bate rău, frate, nu glumești cu el. Știi, ți-am zis, glumești cu el, bă, tata, nimeni nu mănâncă. Hai, mai continuăm încă 2 meciuri și pe asta cred că o să merg să ne jucăm și cu Paris un pic. Jucăm PSG contra PSG, să vedem, ne bate. Aia la PSG original, cu Neymar, Mbappé, Messi, vrei să te mici? E forță echipa aia. Da, să vezi aici. Eșeb. Ia mă, frumos, așa ca la penaltiuri. Ca lumea. Bine că n-a căzut. Ai mă, frate. Am dat și la mi-a luat și minus un punct, fiate. Și nu ziceți că sunt un jucător excelent de FIFA. Ne, dar știu și eu acolo ceva. Na. Ai mă, frate. Ce efectiv nu pot. Na, că lovește colțul și totuși. Foi, coe. Coe, m-am două încercări. Dau aici, în mijloc. Să vedem, dau ceva. Hai mă, că am luat, e bine. Totuși e forță. Da, e că e forță, dacă e. Ce să fac? Așa, bă, și dacă vă place această serie o să mai continuăm și la 10 like-uri să facem o serie când o să cumpărăm orice produs la 2 lei și o să-l încercăm. Dulcetic. O să-l încercăm. Poate nu mai apucăm vlogul ăla. Cine știe? Wow! Așa. Și cine să mă caute pe Insta, ionuț.102. Așa mă cheamă pe Insta. Da, și voi acolo un follow. Nu fiți zgârciți, că uneori știți că sunteți prea zgârciți. Așa, ia uite, frumos. Fază de conducere. Hai că a făcut-o, dacă știi ce spun, da? Avem o plecă dacă nu marș. Yeah. Frumos. Contra Lewandowski. Fază de Lewandowski. Șută Lewandowski. Și înscrie Lewandowski din Brazilia. Hai că era Brazilia. Da, mă, brazilian era. Înscrie, fraților. Uite aici, ia uite. O, așa, pac, la fraierii pe portar, i-a rupt nasul cu tot acolo când a călcat. Păi l-a dat în carasul lui, l-a făcut praf. Efectiv. L-a făcut praf. Ține-l aici, nu-i da voi. Așa, ține-l că pleacă cu doar un om. E bine că a plecat cu un om. Va da la muie, fraților.
Dați-mi limbajul, da, știți că așa sunt la țară. Vorbim mai urât, s-a văzut așa. Și da, iarăși au bătut joc de Neymar. Doamne, mamă, îmi pleacă gura singură. Lewandowski a dat și el acolo un vincul, așa, știi? Că era niște pânze de pânzem pe acolo și a zis, bă, frate, hai să dau ulea de acolo, bă, că nu mai dat nimeni pe acolo, știi? Asta lasă că trec eu. Așa, bă, vezi că totuși l-a făcut căcat acolo, bă. Să vezi că îmi face și apărare. N-ai că a făcut-o. Bă, așa. Să știți, băieți, că FIFA, acum când filmăm, e foarte chiar șmecher. Și acum ia să-l încercăm și pe vinculul altul, că acolo, nici pe acolo nu mai a trecut. Și am zis, lasă să trecem noi acum. Știi? Așa. E șmecher, ca lumea. Și pot să filmăm și un video când mergem la pește. Cine știe, dacă vă place, dați acolo un like și scrieți în comentariu dacă vă place să mergem la pește. Așa. Ia mă, l-a făcut, gata, ia zic, gata. Ce? Bă, frate, deci de băiatul ăla nimeni n-a trecut până acum. Da, bă, mai vroiai tu. Nu te cred că a luat-o. Mamă, frate. Zicea că îl dăteam fără de acolo unde Lewandowski. Ia Lewandowski. O faci tu? Hai că a făcut-o dacă e. Da, îmi scrie Di Maria, fraților. V-am zis că îmi scrie Di Maria ca lumea rău. Ia mă, acum a făcut fața. Ia, a dat la cu capul. Frumos, așa. Ia, uite. La vincul. Bă, fraților, deci pe ăsta, cred că putem să-i batem cu 5-0. Efectiv, cred că-i batem cu 5-0. Ține-mă și tu. Bă, frate, deci ăștia sunt cei mai puternici. Ăștia sunt cei mai puternici jucători. Așa. Și mai facem o fază șmecheră. După și... What the f... Maicuțule, ce-a băgat Di Maria capul în ea, frate. Deci l-a rupt. O să punem pe pauză un pic, am un pic treabă și revenim. Stai să vă arăt, să văd, dar aici vrem. Ca lumea. Bine, băieți, l-am dat după pauză frumos, așa că am avut și o mică treabă aici cu sora mea. Așa și eu sunt nici mai multe meciuri. Nu mă lasă, mă, că jucăm direct cu PSG-ul, mă, frate, mă. Mă jucăm cu PSG, că e aici PSG-ul, știi ce spun. Ia, mă, aici e, iată că vă zic acum. Ia, da, mă, frate, aici, da, nu merge. Am peste 3 zile. Așa, tot să ne jucăm aici. Ce-ți vezi, o să-i facem praf, îi rupem. Băi, de să știi că decât meciul ăsta o să mai jucăm și după aia terminăm vlogul și mă pun și eu la Nana un pic, că nu mai pot deloc. E o căldură afară, efectiv. Sunt vreo 35 de grade. A plouat de dimineață și acum, what? Bă, frate, cum a rupe căldura. Da, cum v-am zis, ăștia sunt un pic mai bun ca aia. Nici m-am uitat la overul lor. Da. Dar totuși, îl avem pe Lewandowski, care le rupe vinculurile. Deci, efectiv, le rupe vinculurile. Și până acum, cred că Lewandowski a dat, de când îl am în echipă, dar cred că vreo 140 de goluri. Sau poate și mai mult, cine știe. Așa. A fost frumos cât a durat. Bă, frate, deci la dribbling ăștia mi face, nu știu să mă bag. Hai, mă, frate! Cum să te bagi 2? Cum să vă băgați 2, efectiv? Dar lăsați, mă, că face și Di Maria ceva. Ce? Di Maria nu face? Că Di Maria, dacă vrea de aici, vă dă gol. Ce v-am zis, frate. Nu, oricum n-avea altcumva să o scoată pe aia decât să dea afară. Efectiv, decât să dea afară. Și efectiv, mai dă una așa acum. Hai, bă, frate, acolo era cu piciorul pe linie.
Da, frumos, pauză și nevăd. M-a supărat rău de tot. Așa, dă-te la o 14, că avem treabă pe aici. Ia uite. Cred că o să-mi iau și alt telefon, că acum am un A13, efectiv. Și vreau să-mi iau, nu știu, cred ceva acolo, dar ce telefon să-mi iau. Deci, efectiv, nu mai îmi place. Deci, efectiv, nu mai îmi place cum e. Cum e telefonul ăsta, nu mai merge deloc, o să-mi iau și cameră. What the fuck? Cum a trecut aia? Așa. Ia uite, frate, fii atent. Eu pun aici. Frate! Bă, eu sunt cel mai ghinionist și cel mai handicapat. Cel mai handicapat sunt, frate. Cum să mă întorc înapoi acolo, la faza aia? Coe, uite și tu cât sunt pe el. Și i-a dat faul. Coe. Și înscrie aici mă înscrie. Wow, ce-ai făcut? S-a făcut de rău, s-a făcut. Di Maria? Nada. Frate, vezi că ăla îmi place că intră bine ăsta care are minge acum. Intră ca lumea. Ia mă, mă. Efectiv. Fac, frumos. Da, para. Ia, hai, că am dare pe pământ acolo. Deci îl rupeam pe ăla acolo. Deci dacă prindeam faza aia, voi de cap. Rupeam tot. Și mă căcam pe ei 24 de ore. Dar ce zice tata că se duc acolo când am player de... Ia, unde? Uite ăsta e player de 6 milioane. Ia uite. Player de 60 de 6 milioane, parcă. Nu știu, uite, din cauza asta am pierdut și mingea. O recuperează, frate. Și bagă de... Bă, frate, ia mă, ăsta de 6 milioane cum e? Frate, vezi că ăsta are șut power puternic, nu vrei să te mint? Așa, e bine, am pus-o aici. Mi-a pus-o aici, ai mă și tu. Lui Di Maria, nu, frate. Unde playerul ăla meu de 6 milioane? Ai, bă, frate! Vreau să mă dau eu mare, știi că am player de 6 milioane, când îmi iau player de 400 de milioane și e efectiv. Așa, bravo mine, că-mi luam bătaia, mă căcam pe mine. Ia uite pe ăsta de 6 milioane, frate, uite pe ăsta, mă, frate. Uite-l, frate. Efectiv. Cu el, că dacă nu dau. Așa, lasă. Dau. Lovitură liberă. What the fuck, man? Cum i-a trecut printre mâini? What? Mamă! What? Uai de capul meu. Mamă, cum a pus-o Di Maria. Mama, asta merită un like. Mamă, fraților. Mamă. What? Uai, cuțule, ce șmecher a băgat. Oh, numai asta, nu mai pot să mă înrevin, frate. Deci, și ăsta a fost videoul din ziua de astăzi. Sper că v-a plăcut și... și voi acolo un like. Vă pup!